Scumpul meu, Beni, te iubesc, te iubesc, te iubesc. Ți-aș putea spune de infinit de ori că te iubesc, dar tot ar fi prea puțin pentru a descrie iubirea curată și adevărată ce ți-o port. Sărace sunt aceste cuvinte. Tu ești lumina ce strălucește în întuneric. Mulțumesc de Dumnezeu pentru tine. Ești răspunsul rugăciunilor mele. Ești băsfătul visurilor mele, Beni. Cât de minunat a lucrat Domnul în viața mea, viața noastră. Slavă Lui pentru toate. Draga mea de Bof, cu multă recunoștință și mulțumire, stau azi alături de tine. Îți mulțumesc că ești în viața mea. Și nu pot să spun cât de mulțumitor îi sunt lui Dumnezeu că te-a așezat în calea mea. A luptat pentru tine și n-ai fost ușor de cucerit. Știi asta. Pentru că ești ca o cetate cu temelia pe stâncă, cu zidurile ei falnice și pe care nu mulți o pot cuceri. So I'll stay half awake, and I'll guess that it'll do. Te iubesc pentru totdeauna. Iubirea mea pentru tine nu va seca niciodată, pentru că izvorăște din Hristos. Facă-mi Domnul ce-o vrea, dar nimic nu mă va despărți de tine decât moartea. Deci iubirea vieții mele, Beni, te iubesc și te voi iubi pentru totdeauna.